Și salutare toată lumea, sunt Călin la un nou episod de Minecraft, de data asta alături de Thomas. Clubul Minerilor, sezonul 2. Episodul 2 și de data asta eu sunt ascuns de nu știu unde. Vină după mine. Eu sunt în savană, într-o găurică. O să ajungem noi la locul unde vrem să facem casa, o să pun pauză. Și o să punem pauză până ajungem acasă. Și am venit. Aici o să ne facem noi căsuța asta frumoasă, mititică, drăguță. Eu până atunci, what the fuck. Vino încoa. Vino un pic la mine. Vino. De ce? Vino încoa. M-am aruncat după oaie în apă ca să o mor. Odată. Da, fix pe ăla care nu trebuia la spate. Unde e zombie? Ce faci acolo? Aici, o piscinuță mică. Care ne urcăm aici. Wow! Cum a trecut săgeata aia pe lângă mine? Pe lângă mine. Oh. Gata, vino încoa, că am făcut. Eu Fac eu apă cu mine, sparge, te rog, un bloc ca să poți să ies. Unde? Și scheletele ne păzește. Mă păzește scheletele. Și trage în mine. Ajută-mă! Oh, vin. Parcă un bloc. Au. Alți schelete. O să mor. Deci un zombie. Am omorât eu scheletele. Am omorât eu scheletele. Vino aici. Aici. Ba nu aici. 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 Hai vino încoa să-ți arăt că ne-am făcut eu o găurică mică. Vii? Am să abia, da, aproape ai terminat. Vii după mine? Da. Da. Mor. Da, nu intra în gropiță. Vino, intră repede unde? De acolo, intră în gropiță, nu e adâncă nici mare. Hai să săpăm. Ai niște torțe? Am lăsat pătația să Am eu două. Doamne, nu mai am mâncare aproape de loc. Oh. Să ne facem neapărat o fermă, da? De morcov. Oh. Și bine după ce mănânci o pâine. Mamă. O pâine cu morcov, să vezi ce bun e. Faci o prăjitură de morcov. Oh. Mamă. O bunătate. Am luat și de asta, e bine că am luat. Ce? Slaburi astea frumoase. Dacă o să vrem să ieșim de aici, i-a stocat cu slaburi. Ieșim la... Mi-ai luat ternocopul? Ce ternocop ai? Două. Da, asta era al meu. Ăla. Asta era al meu. Crafting table-ul ai luat tu? Înseamnă că e la mine. Da, e la mine. Da, și a fost o invazie a zombilor foarte mare. Da. Doamne, uite câte viață ai acum. Minus în iară. Uite cât am eu. Full. Bă, da, dacă vă întrebați de ce îl cheamă pe Thomas Averago Orca 7091. Next. Cu Xbox la ăla. Păi că ăsta e contul meu că... Ai pus tu crafting table pe aici? Uite că e jos la mine. Hai să minăm. E jos la mine crafting table, uite-l. E că îmi trebuie un cop de piatră. Așa, și în episodul ăsta o să vinăm. Numai? Să vină? Da. Să mă duc acum. Să mă duc Acum 3 minute s-a făcut noapte și acum zici dacă să te uiți dacă s-a făcut zi? Poate s-a făcut. E miezul nopții. Ce? E miezul nopții. Bă, ai torțe? Una. Unde? Asta. Mamă, la mine e beznă. Poți să mine și pe aici cu tine? Da.
Nu văd nimic. Până la mine. Ce? La mine tu nu ajunge. Grei, văd. Adică la mine firea. Bă, dar nu e grei, vă pe aici. Adică nu mai nisip, adică nu mai pământ. Da, dacă vrei să continui... Nu am seria, să nu uitați să dați un like. Da. Nu mai văd nimic. Neapreciați și... Nu mai văd nimic. Nu cred că eu văd. De-abia vezi. Da, pe cât am brain-ul. Deci pe cât am brain-ul, bă, full. Full și eu la fel. My Și God. acum eu iar am să mor că am mereu intri pe versiunea aia să dai cu capul de pământ. Că te spawnezi, cazi din cer și dai cu capul de pământ. Și mereu... Au. Băi, Tomase, tu minezi din aceeași parte cu mine? Nu, bine aici. Eu nu mai fac nimic, nu mai știu. Am minat mult în jos. Cum adică mult în jos? Că nici nu... Mai mult decât mine, nu. Uite-te la scrisul meu. Eu nici nu văd unde minează. Mine de la întâmplare, poate dau de... Știu eu cum să fac. Mă duc în pie până sus. Ca să facă niște torțe. Da, cercul. Ai lemn de la neprelucrat? Da. Îmi dai și mie. Wow, nu se vede nimic. E și mai besnă. E besnă foc. Nu văd nimic eu. Hai. Ai cu Dar cum aici e lumină sus? Sunt torțe. E o torță. Ai cuptor? Dacă am cuptor, m-ai întrebat? Uite aici. Una. Era acolo, în jos. E acolo. Unde? Acolo, mai... Am Care era mămina mea? Nu știu. Bă, eu nu am lemn de la prelucrat. Nici eu. Ba da. Neprelucrat. Prelucrat. Prelucrat am. Și să împărțim torțele. Perfecto. Unde-le? Aici. 3-3. Cât de tare sunt 3-3. Un pic. Hai, mă, nu mai ieși, mă, după server, că te omor. Așa și una mai iei tu. Și o să le iau eu. Nu. O, ți zis cum stau. Dacă vă întrebați la mine cum am perelină, întrebați-l pe Thomas. Pe versiunile astea. Bă, cine îmi trimite? Uitați-vă câte chestii am în bară. Ștergele pe toate. Niciuna n-aveți poftă de mâncare. O să muriți! Exact. Dar eu ziceam, niciuna n-aveți poftă de mâncare. Doamne, și cât am minat jos, dar nimic n-am dat. De nimic, nici măcar de o mină. Măcar... În sfârșit, deci nu mai e lumea așa de crudă. Bine. Ce? Și cred că o să pun o pauză. Nu pauză. Și la 10 minute închid și îndemn episodul. Deja am filmat prea mult. Da. Nu știu, a trecut timpul așa de greu și noi am parcă zici că a trecut până acum 15 minute, dar nici un minut nu a trecut aproape. O să fie bine dacă o să găsiți scuze. O să ne găsiți scuze nouă. Doamne, unde ești tu? Bine. Dacă le găsiți o mină, ai găsit iron? Da. Ai găsit vreo mină? Nu. Dacă găsiți, îmi zici. Iron. Ai găsit? Nu, eu nimic n-am găsit până acum, decât coul am găsit. Știi cât coul am eu? Ai nebunit dacă ce-ai zice. 26. Eu n-am niciunul. Și nu mai am torțe. Am 27 de torțe. Cât de greu e asta. Da, eu nu se mai văd. Eu nu știu pe unde sunt. Iron. Cât iron ai? Îmi dai și mie niște torțe? Da, vină la mine. Dar mai bine să apă spre mine, o lungă. Și... Da, cam atât a fost Nu, cu acest hai mai episod. să- Ne vom vedea data viitoare cu episodul 3. Și cam atât a fost pentru acest episod. Ne vom vedea data viitoare cu episodul 3 de Club al Minerilor.